Bună ziua, bună ziua! Ne aflăm la cheile Moara Dracului, pe frumosul traseu cu poteci, cu râulețe, așa cum doream și ceream să ne poarte pe cele mai frumoase cărări montane. Și îmi place ce văd aici, dar de mâine vom urma alte căi. Astăzi, din 22 iulie, ne aflăm la cheile Moara Dracului și urmează alte excursii și alte. Uitați-vă cât de frumos. Acolo în spate, în față, se află soția și copilul meu, că celălalt copil n-a vrut să meargă cu noi. Uitați-vă cât de frumos, spectaculos. Bună ziua! Uitați-vă ce frumos cupieruleț, apă pură. Fain. Nepoate, îți mulțumesc pentru asta. Nepotul meu se numește Dănuț, de la Mihail Cogăliteanu. Îți mulțumesc pentru ruta asta, e frumoasă. Și ți-o dedic în totalitate. Hai, te pup, luncașule.